Bună ziua, dragilor, și bine v-am regăsit pe canalul meu de DayZ. Să încercăm să dăm un pic jocul mai încet, o idee. E posibil să îl dăm undeva la un 50, zic eu, că știți ce se întâmplă? Mă ajută și pe mine, poate voi mă auziți prea încet pe mine și prea tare jocul, dar mă ajută pe mine să pot eu să aud aici boții și alți de ăștia. N-am făcut nimic, stați un pic, lasă-mă ușor. Ok. Ia să vedem. Ce? Nu. Music. Ok. Deci, ce vreau să vă spun este că iarăși am luptat eu off-camera ca să avem o leacă de content. Am reușit să-mi iau aici, după cum se vede, mare săpălică pe spate, cu lunetă, arma aici, dar după cum prea bine se vede, din coace un 22 LR. Avem aici stație, avem pistolul cu amortizor, vreo două pistoale, avem de toate. Momentan suntem full. Aproximativ full military, cum vedeți și pe în alte videoclipuri, ca la Clone și mai departe. Nu avem chiar totuși costumația lor și nici experiența lor, bineînțeles. Momentan, hai să-i dăm play. Momentan eu am ajuns într-o zonă super. Super ce înseamnă? Poate să fie super nașpa sau super bună. Nici eu nu cunosc zona asta, este prima dată când am ajuns pe ea. Mie mi-a apărat pe hartă, ori e un super bază militară, ori un super castel, ori o zonă super nașpa. Hai să vedem. Iarăși, nu pot să cred că iarăși plouă. Să vedem ce avem noi în mână. Pistolul ăsta. Câte glanțe am pe el? 3. Știți ce ne lipsim de asta? Că l-aveam în plus. Nu putem să facem treabă și dăm repede pe un 5. Să avem arma asta în mână. Ok. Și haideți să vedem că, uitați, mie îmi dă aici pe hartă. Am ajuns, vedeți, aici. Și îmi dă că ar fi ceva super aici. Vedeți? Uite, mă îndrept către o bază, ceva. Boca asta, ce dracului însemna boca asta, mă scuzați. Haideți să vedem despre ce este vorba aici. Dar mă enervează că plouă și îmi scade și mâncarea. În curând o să... Și ăsta? Alo? Ăsta e un super castel, din câte văd eu. E un super castel, am înțeles. Ce îmi doresc și eu, dacă se poate, să nu mor instantaneu, să nu mor chiar imediat, dacă se poate, vă rog. Să ne putem lupta. Avem aici, nu știu, nu v-am arătat. Eu acum momentan am ceva probleme cu căștile și joc cu niște boxe auxiliare și nu se aude ca pe boxe, deci dacă vine un zombie sau ceva nu-l aud foarte bine, dar haideți să vă arăt totuși pe nou. Avem aici un fel de AVP. Da? Stai. Ok. Alo. Nu schimbăm și noi? Da, nu schimbăm. Acum schimbăm. Ok. Haideți să vedem ce e în castelul ăsta aici. Sperăm să nu murim instantaneu. Apropo, ăsta este un server cu... Teoretic ar trebui să conțină foarte mult loot, cu arme în principiu, ar trebui să fie destul de OP, dar eu n-am găsit. O să mă bag imediat la adăpost să vă arăt ce am găsit totuși. O chestie interesantă, o piatră, mulțumesc, nu asta era chestia interesantă. Am găsit o chestie interesantă, dar vreau să nu fiu totuși în câmp deschis. Vreau să-i dăm o leacă roată la acest minunat castel. Am o plouă și răcesc de o să strănut 7 ani. Deci încolo. Și mâine s-a auzit ceva? Nu, cred că sunt eu traumatizat. Ce? Da, trebuie exploatată și chestia. Dacă nu murim, bineînțeles. Ok. Deci nicio armă, nu e nimic pe aici. Ok. Ok. Dar haideți să vedem și în castel. Deci dacă castelul ăsta nu are nicio intrare,
Eu acum îi dau altfel F4 și mă las de counter. Da, ați prins gluma, nu? Asta nu e counter. Mă las de counter și de dezitor nu mă las. Wow, de-abia acum am intrat în oh my gosh, acum am intrat în castel. Stai să o luăm și pe scară, nu pe lângă, dacă se poate. Că nu e... Stai coiful, nu ne trebuie. Ce să vezi? Oh my gosh. Ce e? N-avem nimic. Pot. Vreau să-mi spune și mie ceea ce e. Ok. Nu e nimic. Cum nu e nimic? Ia ce avem aici? E peste și noi ce avem în picioare? Adică, vă rog frumos. Deci nu se poate să nu avem și noi în picioare aceste minunate... Ce să astea, am deschis două pincele lui mama aia să mă bată tata. N-are nimic. Prima scară este de toată bafta. Să vedem ce găsim un... Dacă n-ar mai ploua, Dumnezeu, cred că ar fi mult mai ok. Bine că am dat pe pistol. Bă, pe 5. Dar cine a deschis ușa asta? Mă, știi ce? Asta poate n-ar apărea... What the... Mă, ce a fost aia? Era să fac pe lângă mine. Deci asta poate n-ar apărea, mai bine un pic de ploaie, dar nu neapărat de gloanțe. Și apropo, eu acum văd. Deci eu sunt gagică, am păr, vai. Bine, am păr și în realitate, dar nu ar trebui să fie chiar așa. Bun. Nu avem nimic aici important. Avem scară, să ne suim sus, nu. Mă, și altceva nu mai avem aici, eu nu pot să cred. Eu auzi cum țipă muierea când se sui. Bun. Stai, am zis că vrem să... Ala e altul, aia acolo. Și un cort? What the fuck? Bă, ce-i cortul ăsta aici? Pot să jur că cortul ăsta, când mi-am dat eu... Mi-am dat eu... Am ieșit dracului din joc, nu știu, mi-am dat ceva, dar am ieșit din joc. Mi-am dat de la exit, așa, și... Aoleu. Nu era cortul ăsta aici. Ce cu cortul ăsta aici? Și ce vreau să fac mai departe? Să mă duc aici. Aici. Bun. Ușete, închide-te. Bun. Deschide-te ușete. Ce avem noi acelea? Ia, vezi? Asta nu ne trebuie, dar... avem aici ceva ce ne trebuie, dar nu avem loc. Ce să vezi? Ce avem noi pe arma asta, pe lunetă? Pe 9. Sport Point Sig. Sport Point Sig. Exact aceeași treabă. Și asta este Prestight, asta este Prestight. Deci nu ne trebuiește, că avem destule pe noi. Acest ghiozdan minunat nu ne trebuiește, că al nostru este mult mai, și anume șmecher, și este cum? Word. Ok. Deci nu ne trebuiește. Nimic din ce avem aici. Dar vezi că lootul, dacă nu aveam noi astea, dacă nu lootam eu înainte, era șmecher, nu aveai niciun ghiozdan aici. Aveai un ghiozdan deja de 24 de locuri. Aveai deja o țintă, ce făceai cu ea, nu știu, ți-o băgai undeva, că dacă n-aveai armă. Și aveai aici deja o men's sweet jacket. Aoleu, iar tună. Fugi. Să mă bată tata. Dacă n-am... Bă, fugi de aici. Unde mergem? Unde era chestia aia de am vrut să o explorez? Dăm și mie o armă în mână să nu mor ca prost. Măcar să mor cu o armă în mână. Așa. Păi. Mă, ăsta-i bântuit servul. Mă, asta când a apărut aici? Deci harta asta nu era aici. Cu șarpile ăsta. Șarpile. Mă, ăsta nu era aici. Și... Să mor eu dacă... Jos, jos. Băi, jos pe burtă. Cum mă pun pe burtă? Help, pe burtă. Nu ne mai punem pe burtă, ne punem numai în jos. Ce e asta? Băi, casa asta nu era aici. Ori Clorna cu fantoma aia, cu mumia, ori eu cu...
Hai să vedem ce în casă. Oleu, cât a fulgerul. Cât naiba. Aoleu, hai să mergem în casă repede. Deci de când a apărut... Închide ușa. Închide ușa. Mamă. Măi, nu știu cine a adus casa aici să dea Dumnezeu sănătate, că dacă nu-i bântuit, e cel mai lucru bun. La mine mi s-a întâmplat asta. Deci nu pot să... Deci, alo? Help. I'm single, man. Ce asta? Refest. Da. Nu știu când a apărut casa asta, dar... Ce să facem, băieți și fete? Și să stăm aici? Nu stăm aici, ne uităm pe geam. Încolo e apă și un drum șerpuit. Poate eu am văzut altceva ce vreau să verific. Ia pe ăsta. Opa, pe uși. Pe ușă, ieșim afară. Am înțeles. Aici am intrat. Închide ușa. Aici ce este? Aoleu, e drumul șerpuit. Din coace e o nimica. Închis. Din coace... Stai. Nu putem să mutăm... Nu putem să mutăm asta. Da. Nu, asta e. Dar... Acolo vreau să mergem. Aha. Și asta? Cum ar veni în limba... Nu știu ce înseamnă limba lor. Mergem... Mergem cum ar veni pe drumul ăsta și... What the... Oh my gosh, ăla e un zombie. Îl vom omorî, guys. Dacă se poate să tragem și în el. Alo? Eu nu pot să cred că trag 7 gloanțe. Dacă era ăsta player, ce-am găsit aici? Un ordinar, ce scrie? Ordinar Apple Rip. Da, e un Apple Rip ordinar. Am înțeles. Deci nu-l păpăm. Gata, dacă e ordinar, de unde și expresia, you are ordinar. Deci nu se papă. Bun, mergem mai departe. Pentru cei mai mici de ani, care nu înțelege expresia ordinar, este ceva bad, ceva rău. Adică dacă nu înțelege ordinar, înțelege bad. E posibil. Copiii în ziua de asta nasc cu engleza în limboacă. Dar nu mai mă duc acolo, că era o dată să mor și n-am găsit nimic. Asta că mergem aici la ruinele astea. Mă, dar ia stai mă așa un pic să mă fac și o leacă în tuțele astea. Să stăm aici în dărta pe stăm jos. Și să încărcăm și noi mare de încărcător. Opa, spor roșu cu mâncarea. 3 varvou, 22 LR. Gloanțe 22 LR. What? Da. 380 așa. Nu scuze. Ce am păstrat că astea 32 LR? Ce-am făcut? Ok. Pentru... Da, mă scuzați pe mine. Pentru asta era 22 euro. Pe asta avem gloanțe. Aoleu! Aoleu, am ieșit din tufă. Stai aici, stai în tufă, stai în tufă, stai jos. Mamă, ce m-am speriat. Dă să mâncăm repede ceva. Bă, ce m-a speriat tufa. Nu tufa, sulgerul. Stai, ăsta. Hai să mâncăm pe ăsta. Gata. Mâncăm pe ăsta. Alo? Mă, trăița. Mă, ce am în mână în plus? Mă, ce n-am luat chiar, mă, bă? Arma asta, o lăs. Ce-am făcut? Bă. Asta o lăsăm aici. Bă, ce e greu așa, nu? Bă, nu știi și asta nimic la viața lui, să mor dacă te... Pune, Doamne, iartă-mă asta în mână, că era să zic cuvântul magic. Desfăl cu ăsta. Și hai să mâncăm, că e gherlă, frate meu. Hai. Bagă sumustăți acolo. Mă lasă și vocea. Am băgat cuțiță înapoi, l-am băgat. Ce mâncăm aici? Cane. Mâncăm spaghetti canen. Aoleu! Nu, Doamne, Doamne, stai cu minte, că eu sunt blând. Eu vreau să salvez lumile. Unde, încotro o l-am. Deci de acolo e castelul. Stai cum la cu rău. Aici mergeam. Deci ai cutia aia de spaghetti Tutankamon sau ce scrie acolo. Deci noi am în... Aoleu.
Bă, asta e, bă, ce are asta? Asta când era aici? Când, asta de când a apărut aici? Când nu era? Deci, bă, când am mâncat la dita cutia de conservă, în 3 secunde. Deci a apărut mare sat. Da, de când ne-am culcat noi, circa maxim câteva ore bune, recunosc, aproape o zi, s-a spawnat în sat, lângă nu. Nu ne trebuie asta noastră este Warn, asta e Warn, ok. Avem ciubotele noastre prestite, nu ne trebuie. Ce avem aici? Nu ne trebuie. Băi, mare sat ce s-a spawnat, bă, dar unde stăm noi aici? Ia stai, mă. Și dacă mergem așa, în acea... Aoleu, stai să ne uităm și noi dinăuntru când ne bate, doamne, doamne. Deci, dacă dăm de aici, intrăm aici, bun. Și dacă mărim, vreau să trec de ăsta. Bă, nu ieși din joc. Eu nu mai înțeleg. De ce merg încoace? Da, merge. Pe drumul ăsta, hai. Se gardul de râs. Eu tot nu pot să... Opa. Nu știu când... Bă, ce ne lipsește și mie? Asta. 5. Altceva? Cât de cât, așa. N-au nimic, bineînțeles, la ei. Măcar un calaș, dacă... Bun. Uite-mă, că vreau să vă arăt și vouă. Aveam aici un încărcător de 30 Warn, un încărcător de AK-40... 30... 45 RD. 30 RD. Deci orice AK, că e mic, că e mare, numai să nu fie fair aici. Bun. Dar ce găsesc eu aici? Sper că nu mumia nebună de la Clorna. Tăgărăm, nu nimic. Da. Și ea, unde sunt aici? Deci am ajuns în mare. Bun. Și dacă eu mă duc așa. Da, mută-te! Știi ce? Facem 2 pași. Tăc, tăc. Asta e direcția. Și dacă... Da, stai cam mută. Da, ok. Și eu mă duc încoace. Ia să vedem. Dar și ce, băieți, eu nu vreau să editez acest videoclip. Bă, facem de 20 de minute, o jumătate de... Bă, eu nu mă duc în mare. Stai că... Ok. Mergem încoace. Vedem. În pădure... să nu zici că e casa asta. Bă, să nu zici că... Stai să nu rup gâței. Să nu zici că e casa asta. Bă, dar n-aveam și eu de un player, mamă, și aveam acum un chef. Știți cum? Dacă sunt de full, mai mult de 3 minute nu supraviețuiesc dacă dau de un player. Am de toate. Dar nu... Salut! Deci dacă mă moară ăsta, dă repede cuțitul. Cuțit. Bă, toaie. Guys, ce v-am zis? Stai că a obosit muierea. Dai la cap. Ia vezi? Nu ne trebuie. Bun. 5. Bă, deci eu nu... Bă, asta e casa să mă bată hamsterii de nu vorba lui iHapping. Prietenul meu iHapping, că cu el am copilărit toată viața. Hai să mâncăm ceva și noi. Nu, al glumesc, n-am copilărit cu iHapping. Nici măcar nu este genul meu de YouTuber. Dar îl iubesc, e viața mea. Mă uit la el așa din când în când mereu, dar nu e genul meu. Mare săgeată, jos. Și nu avem arbalet. Și prestite. Ok. Această casă minunată. Deci eu mă aflu în casa asta. Păi bun, și eu ce ar mai trebui să mai verific eu pe insula... Opa. Mai văd aici și ceva. Guys, și aici ceva. Deci. Ia. Stai. Bă, voi nu știu ce fac eu aici, nici eu nu știu, lăsați-mă ușor. Încoace te sorăm. Și tăgădăm. Ce-i pistoletul ăsta? Hai, lasă și pe ăsta. N-avem și pe 7 glanțe, avem. Fugim. Nu mă lasă pe 5 ca să avem... Ia. Eu mă duc chiar la castel? Mă. Unde e castelul?
Eu mă duc chiar la castel. Deci dacă... Guys. Și acolo. Alea-s ruine. Ce-i castelul? Să mă bată tata dacă eu mă duc la castel. Nu, ce e acolo? Deci. Stați 2 secunde, vă spune... Da, ăla e castelul, da. Vă spune 2 secunde. Ca să înțelegeți despre ce este vorba. Această insulă minunată are 10 metri pătrați. Eu mă pierd pe ea. Deci eu nu pot să... Eu mă duceam iar acolo. Mă, eu vreau să trec de castelul ăla, să ajung aici la bidonul ăsta de apă. Stai să schimbăm și noi poziția. Alo, așa. O schimbăm un caci. Stai. Prea mult. Mă, trece până castă. Cum asta nu e... Da, frumos. Să nu fiu în stare, mă, să trec eu de... Ce am în mână? Da, hai că mă bat cu binoclu. Eu mă bat cu binoclu dacă e... Mă băieți, nu știu dacă știți, dar aceste, am mai spus-o și românașul de pe Daisy și... Să mă bată tata, eu am văzut un cocoș. Ce cocoș trăiește în aceste pustietăți? În S-au auzit ceva? Nu. Aceste semne sunt niște cruci. Se spune că au fost al unor de ăștia care lucra la minunatul joc Daisy. Să vedem și noi o piatră, se pare că nu. Au trăit în... Opa! Mănâncă râme. Cocoș? Cocoș? Mam! Ce armă mi-a dat? Nu mai e. Bun. Părea a făcut urât. Și ce avem aici? Nu e bine? Bă, așa... Bă, dacă mă întrebați pe mine, are semn. Mi-arată că eu mă duc către rubinet și rubinetul este... E de tai apa în față. Dar ce rubinet mai mare decât de tai apa o vrei tu, Bobby? Vrei rubinet? Da. A, uite apa aici. Stai că se pare că... Avem pacile. Avem și noi vreo fructe pe aici? Dacă aveți pomi de ăștia în care și dați tap, aveți noroc să vă dea Moș Crăciun cât un măr, cât un rubinet. Aleluia! Asta îmi lipsea, să mă îmbrac în mândră. Da? Ce crezi? Mie nu trebuie apă. Mie trebuie un cocoș de la da fier. Ce vine aici? Stai. Dacă, fiți atenți copii, dacă îmi pun ăsta, nu să-l băgăm aici. Trebuie să renunț la ochelari, care și aia sunt freestyle, și să-mi pun ăsta pe cască, vedeți? Acum, uite, dacă îmi pun ochelari, haideți să lăsăm că am ochii frumoși. Aoleu, fiți iar pun... Ce duci mă mâna la gură? Am ochii frumoși, mă. Mă, că-s frumos. Bun. Și ce, unde e ăla pe ochi? Stai așa, să-i punem baterie. Baterie. Foc. Unde e, mă, ăla? Aici. Și avem o baterie în inventar, dacă o găsim noi acum. Uite, aici. Tăcăi. Și mai am una? Am una? Nu. Bun. Baterie. Foc. Gata. Bun. Eu acolo am fost. Hai să fugim în pădurie. Dacă merg în direcția asta, încotro dau. Știți ce? Mergem aici. Mergem în Tavaluc ăsta, în Bodorul. Aici mergem, la scânteia scânteielor. Mai avem și noi ceva de mâncare? Da, mai avem ceva de mâncare. Dă să mâncăm. Păpăm. Și astăzi ori murim, ori omorâm un player. Neapărat. Bă, mâncăm și noi. E pentru de noi. Mergem în casă. Mergem. Da, o mâncăm și noi? Așa. Să moră de pe tot secunda, că Iisus zboară peste gard. Ăla. Ia să văd dacă îl omor cu luneta de aici. Nu. Ia să facem probă. Guys, hai să vedem.
Inimă i-am dat. Direct. Și acum am auzit tot serverul. Și ce credeți? Eu omorâm pe toți. Nu iertăm unul. Eu merg bine, merg bine. Dar și ce nu editez. Măcar să ajungem până în sat și vedem. Asta e urâtă. Vedem data viitoare dacă vom reuși să omorâm pe cineva sau nu. Asta este doar a doua încercare. Ați văzut primul episod, sper că v-a plăcut. Îl vedeți și... sau tot șoară. Dacă găsim și pe al doilea. Guys. Da, stați chiar să mor pe... Da. Mai explorat castelul ăsta sau... o luăm... Haideți să o luăm pe lângă el. Da. Deci mă rătăcesc într-un castel. E frumos castelul, nu? Am vrut să vă mai arăt încă o dată. Să plecăm dracului de aici. Pardon. Unde mergem? Mergem în... știți ce? În episodul următor mergem în... M-a apucat sughițul, m-a apucat strănutul. M-a apucat toate cele. Că eu mă învăr de o jumătate de oră în același castel. Deci... Da, nu se mai poate. Știți ce? Haideți să încheiem pe ziua de astăzi, că mor aici pe clip. Și n-ați vrea. Și încercăm să mergem în direcția aceea, cred. Să ajungem pe acolo, pe undeva, ia să vedem. Pe acolo, pe undeva, da. Ia să vedem cum... Dar e ceața afară, nu se vede prea bine. Asta e... Ia vedeți ce avem aici pentru clipul următor. Acolo rupem toți. Cu siguranță găsim police station, cu siguranță găsim player. Și ne facem de cap. Ați văzut aici inventarul meu, da? Avem de toate, gloanțe. Avem armă, avem pistol. Avem cartușe, avem petarde, artificii. Îți vine revelioanele. Deci mergem. Data viitoare, dacă mă lasă și sughițul ăsta să mai pun și eu vorbi două vorbe, trei minciuni. Eu o să alerg aici off camera. Sper să nu mor ca un prost. Să vă arăt și vouă, da? Și dacă voi reușiți să ajung pe malul celălalt, să mă apropii un pic de sat. Bă, scoate capul afară că mor aici. Așa. Vom reveni de acolo. Și... revenim în episodul următor. Când mă apropii de sat, sper să supraviețuiesc. Dacă nu, ce să spun, ne revedem cu un episod nou. De la zero. La revedere!